Salutări și bine ați venit la a doua secțiune din cursul nostru frumos. Aș vrea să spun să nu vă speriați deodată, am un microfon puțin mai rău pentru lecția dată, însă pe viitor va fi un microfon mai bun. Este din cauza faptului că în lecțiile, să-l dau puțin mai încet, în lecțiile care vor urma am folosit alt microfon și m-am apucat să filmez secțiunea 2 de-abia până spre sfârșitul cursului, așa că să trecem la treabă oricum. În lecția de azi vom învăța despre tipuri de date, numere, operațiuni, conversii de tipurile de date, f-string-uri și aș spune că destul de multe pe lângă asta. Până în sfârșit de zi, veți avea ceva care, să spun un proiect, un calculator de tipuri. Tipuri din engleză ca un bacșiș, să spun așa. Arată ceva de genul, va fi în română, îl vom face noi în română, am aici exemplu în engleză, în orice caz. Aici te întreabă care a fost prețul total la cecului. După ce ai mâncat și cât se duce acel bill, acel check, nici nu știu cum să-i spun, unde se arată cât trebuie să plătești. Spunem că tot bill a fost $145 și 53 de cenți. How much tip would you like to give? Care procentaj din ce plătești tu ai vrea să se ducă ca bacșiș chelnerului? 10, 12 sau 15? Un procentaj destul de mare, în orice caz l-am lăsat așa, cine știe, poate vrei să dai 10%, spune că noi să dăm 12% chiar. Și câți oameni vor împărți acel check, adică câți oameni trebuie să plătească. Să spunem că ați mâncat în 5 oameni și fiecare trebuie să plătească o parte anumită și ne calculează aici că este $32 și 60 de cenți. Putem să punem acolo să fie și 6-0, dar vom lăsa așa 32,6 pentru că este mai comod și să nu, spun așa, să nu ne batem mult capul. Dacă deja știți, dacă vă uitați la proiectul dat și vi se pare cumva ușor, poate știți ceva dinainte, simțiți-vă liber să treceți peste secțiunea dată, însă vă asigur că veți învăța oricum ceva nou, pentru că vă voi spune acolo câte un sfat printre tot ce se va întâmpla în secțiunea dată, dar dacă vreți puteți să treceți pe secțiunea, dacă nu, dacă vreți să stați cu mine, vă aștept să vedem cum vom reuși să facem acest calculator. Așa că pe această linie, pe această undă, spun că ne vedem la lecția următoare.